Salut și bine v-am găsit la FNAF Ultimate Custom Night. Aici probabil vă așteptați la FNAF 2, nu? Am zis să încercăm și asta. Baza e mai greu, că-s pe mobil și asta mă încurc. Aș vrea să-mi fac mai întâi setările, căci am cumpărat aici un pack. Nu o să punem Unlimited Power, nici asta, nici asta. Ok, astea le folosim ca... așa. Să zicem că 50-20 nu promit că îl termin. Vreau să-mi iau acest office de 5000 de puncte. La întrebare nu zic cum la Bears Attack 1. Un challenge pentru începători, să zicem. Adică l-avem pe Phantom Freddy, Golden Freddy, Freddy, Nightmare, Fredbear și Nightmare, cam același lucru. Helpy, Molten Freddy, Netbear, ăla o să ne încurce mult. Și tipul ăsta, Rockstar Freddy. O să-i dăm căldură. Punctele nu știu cine știe ce, dar băieți, asta e noapte. O să porc căști pentru că am nevoie să aud de Nightmares. Nu o să-l auzim pe Freddy. Fine. Hai să-i dăm start. Oh, ce-am făcut? Ce-am făcut? Bears Attack 2, nu. Bears Attack 1. Să-i dăm drumul. Ăsta e ușor, deci ăsta e pentru toți începătorii. Ok. Dăm pe Power Generator. Oprim proces. Sistem. Camera. Pleacă. Office-ul ăsta e office-ul meu preferat pentru că uitați-o cum arată față de office. Uite-o și pe Phantom Manga. Trebuie să ne uităm tot timpul la... Nu o să strângem 5 fast coin pentru Gheorghe. Ne resetare. S-a auzit un... Uitați un pic. Volumul o să fie tare pentru că dacă mă sper măcar. Nu știu ce să fac în cazul challenge-ului. Timpul trece greu. Vai, ce m-a speriat. Nu! Nu! S-a terminat, băieți. S-a terminat. Nu, nu-mi place. Pe cine mi l-a adăugat? Cine a adăugat? Please deposit 5 coins. Freddy doesn't. You are attempting to. Thank you for depositing 5 coins. E mai greu de pe telefon pentru că nu prea sunt reacțiile. Iar? Iar? Nu e posibil, îmi strică noaptea. Am trebuie să pornesc ventilatorul din cauza ei. Hai să-mi bag că nu l-am auzit. Mai cântă și muzică. Bă, deci mă enervează că a venit DJ de 2 ori noapte. Nu știu ce mi-a adăugat și aia. Nu știu ce m-a atacat, deci... Bears Attack. Oh, fac, de ce tot apăs? Ok, opoleu, stați ca să dau sări. Nu știu pe cine a adăugat, dar mi-a stricat toată noaptea. Și da, există pe mobil astea, dar probabil știți. Mi-a stricat noaptea, am uitat și de Dark System. Deci să recapitulăm. Didi, sper să nu mai apar și noaptea asta, că mi-ai stricat-o pe ultima. Ok, fac așa. Freddy dispare. Dark System-ul, o să-l ținem aici. Te rog să nu dăm de Didi. Prezi ventilatorul că pornim asta. Facem mult zgomot, dar ne ține bateria mai bine. Care ușă? Aici o să ne trească reacții. Adică right door, left door. Te-am văzut. Trebuie să ai un pic de reacții. Eu fiind mai nubală, s-a mușcat. Trebuie să dau jos camera, dar am aici.
Ok, deci... Please deposit 5 coins. Da, aș bă din gură. Freddy doesn't like. Thank you for depositing 5 coins. Trebuie să bazezi pe auz, de asta nu prea vorbesc, că trebuie să aud tot. Asta vrea să vină neapărat, frate. Pe ce ușă? Hai să-mi bag ce m-am cap pe mine. Nu mai văd nimic. Presentare. Nu m-am așteptat că eram... Băi, ce mă enervează cablul ăsta care tot sare din nou. Și tot noaptea filmez, că eu nu-s... Bine, Freddy. O să închidem de acum ușa, că știm că vine. La capul. Ok, acum Didi... Nu e noaptea ușet, iar notificări, mă omoară notificările de la Discord. Pleacă că mi-ai speriat de moarte. Închid ambele uși pentru că nu știu pe care vine Nightmare exact. Ok, deja începem să avem... Lefty trebuie de... Vă zic, eu închid ambele uși pentru că nu... Oh shit, nu, pleacă. M-ai speriat doar, a trecut și nu mai vreau. Nu cred că a plăcut. N-am deci pornit ventilatorul. Okay. Mamă, aș putea... Amândoi. Pot să scap de Lefty. Hai să-mi bag. Ce m-ai speriat tu-ți. Da, Freddy cu capul de ușă. Băi, deci mă omoară Phantom Freddy ăla. Mă sperie, îmi sare inima. Hai, voi vă uitați, noi cine știe ce jump scare. Pentru mine e ceva. N-am știut sigur pe care ușă și de aia le-am închis pe amândouă. Deși am auzit din dreapta, era pe stânga, aparent. Ora 4. Ne descurcăm. Ora 5. L-am scos pe Lefty cu Deathcoin-ul, pentru că m-a enervat să nu fac sunet și power generator ăsta. Rup. Nu o să le iau, că sunt șanse de câtva la sută să le... Ok, am închis-o din greșit. Am știu ce ați putea face. Nu? E foarte enervant ăla. Ok, acum nu poate intra nimeni. Tu pleacă. Nu pornește. Yeah, băieți! You did it. 5000 e maximul meu scor, de-aia am și... Bă, a fost un challenge, nu pot să zic greu. N-ați văzut nimic. Ok, m-am întors, am făcut o mică pauză, căci ce urmează? Mă enervează chestia asta. Da, hai să încercăm. Încercăm, nu zic că și îl trec în episodul de azi. Primul lucru care fac e iau Deathcoin-ul ăsta și dispar din viața mea. Ce acți întârziat am avut. Putea să mă coste ranul.
știam că se întâmplă când am avut timp de reacție pentru Nightmare. Am zis, e greu, mai ales când joci de pe mobil. Nu promit că îl trec și pe Bears Attack 2. Am scăpat de Toy Freddy ăla pentru că jocul lui că nu poate să câștige un joc. Este un incapabil. O le fac un challenge-ul ăsta căci. Da. Aoleu, avem și DAC System. Oricum muream, înseamnă că de la DAC. Try again. Nu știu de ce am închis ușa aia din instinct. S-a dus ranul, gata. Oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new problem to your night. Dacă sistemul vieții parcă te-am blocat. N-ai nimic de zis. Da, cred că challenge-ul ăsta e mai nervant. Din cauza lui Toy Freddy, frate. Toy Freddy ăla distruge armonia. Ăsta, ne încurc o dată, voi ce mai challenge. Challenge. S-a băguit. Holy fuck, s-a băguit. Stați un pic. Dăm una. S-a băguit și pe un alt. Ok, restartăm aici. S-a băguit. Da. Nu știu ce să zic. Hai să fac un challenge de-a meu, dar nu să fie așa greu, gen pentru începători. Uite. Bă, deci cablul ăsta mă disperă. Odată tu. Sau nu, știți ce? Facem în continuare challenge-ul ăla. Mă disper. Tu, Nedbear, sper să dispari din lumea asta. V-am zis, Didi poate strica un run. Ce nervanți ăștia mici. Please deposit 5 coins. Please deposit. Thank you for depositing 5 coins. Acum vreau să te distrug o dată. That game was totally rigged. Te-a disperat ăsta să nu piardă la Mr. Hugs? Chiar așa nu ești? Până și eu joc mai bine ca tine, Mr. Hugs. Da. Ce-am făcut? Ce-am făcut? Am dat start la BZT acum. Stați că ne întoarce cu BZT. The game is totally rigged. Mr. Hugs got me again. Ordinar nu pot juca nici Mr. Hugs. Direct out. Nici nu stau la discuție.
termina. Credeam că deja am mulți. Zi-mi povestea, te rog frumos. 15 secunde, 15, 10 secunde, hai, nu, hai. Tu-ți Freddy-ul vieții, bă, că... Nu puteai cânta așa 8 secunde. Na, băieți, eu cred că închidem aici video pentru că Bears Attack 2 mă disperă de pe telefon. Mă disper, frate, stă la lipit, frate, 8 secunde nu m-a lăsat în pace, vă zic eu. Cam atât a fost episodul, noi ne vedem data